și la 39 de zile am dat 12 kg și 700. Foarte... Când merg pe drum, parcă îmi pare că nu eu merg pe drum, parcă nu scuduie jărul, parcă nu merg eu pe drum. Și chiar am observat că fac lucrurile cu mult mai ușor decât le făceam înainte. Vreau să vă spun că aveam dureri de cap foarte oribile, mari, tare mari. Dar acum mulțumesc programul că atât de bine mă simt. Nici o pastilă, nici o durere de cap. Foarte bine mă simt. Transmit și eu un mesaj pentru fetele care au intrat deja în program, au început programul, cu capul sus. Niciodată să nu-le pară rău că fac programul ăsta. Într-adevăr, înainte ca să ne gândim că dacă vrem să slăbim, dar și ne punem și sănătatea pe primul loc. Și vreau și pentru cei care, când nu început programul și care se uită la programul ăsta și vor să-l înceapă, poate vor și nu se reușesc, să se reușească, să facă pași înainte, când or să le pară rău. Și le doresc la fetele care sunt în program succes mai departe și să iasă, să mergem mai departe și mai departe. Eu nu știu, dar eu mai departe să merg. Deodată și nici... Iar te apuci de nebunie, zic, nu mai apuc de nebunie, dar te rog frumos, dar nu mai aveam eu puteri de am și dureri de cap, atâta medicamente, atâta lecuire, atâta... Și mă simțeam foarte rău. Dar am mai început și eu cu ceaiuri, cum spune doctora, și cu pastile, cu prafuri și am ajuns că tare mi-a părut rău. Dar acum foarte bine, îmi pare că am început programul ăsta și mă susține și ea acum și îmi spune că așa îmi spune nici că Angelica, până la urmă să-ți Încurajările, doamna Angela, sunt cele mai bune venite, mai ales când vine partea rudelor, pentru că atunci când intră fiica în program și mama o susține, intră sora și sora o susține, sau soțul, cum a fost în cazul doamnei Caterina. Apreciați lucrurile astea și uniți-vă, pentru că asta, într-adevăr, vă dă un imbold să mergeți mai departe, în general, toate planurile care le aveți, că după detoxifiere, de fapt, se întâmplă miracole în corpul nostru, că și începem să gândim altfel, să privim altfel lucrurile. Corect. Și chiar spuneam că, zic, uite, mă lăsăm luna asta, dar știi că de luna viitoare, ori cealaltă lună, știi că ți-eu și ție jumătate de program, dar eu. Hai, bine, lasă că eu nu-s grasă, zic, da, și îți crește pâncile, trebuie să-l dăm înapoi. Ok. O detoxifiere profundă... Dacă vrei să-i placă bărbatul pe tine, apoi trebuie să arăți bine. Și le învăț pe toate fetele mele. Am fost o femeie simplă, tare simplă, dar ne-a plăcut și să mă uit în oglindă, ne-a plăcut și să... Corect. Aici vrem să ajung cu o detoxifiere profundă. De fapt, o poate face oricine, indiferent că ai kilograme în plus. Trebuie să protejăm corpul, pentru că așa cum nu putem să ne protejăm de aerul care îl respirăm, oricum sunt microbi, bacterii în aer, așa este și în alimentele care noi le consumăm, oricum ajunge ceva în organismul nostru care nu se procesează și deja ajunge să se depoziteze la nivel de intestin, și că sunt doamne care ajung în program, care sunt un pic, observă lucrul ăsta că este problemă acolo cu constipația. Și m-am simțit foarte rău, tare rău, m-am simțit până amu și simțeam că eu, deși mai rău și mai rău și mai rău. Chiar de multe ori îmi spunem, dacă să ajung până mâini, când m-a apucat durerile de cap, dacă să ajung până mâini și mi s-a dat tensiunea în jos, încă să zic mulțumesc lui Dumnezeu că am ajuns până mâini. Dar credem că nu ajung. Așa dureri mari avem. Vedeți că Dumnezeu așa a făcut ca să ne vedeți, să ne intrați în program, să faceți programul și uitați-vă că nimic nu e întâmplător. Asta la fel, toate doamnele un pic e mesajul. Că ceea ce trimiți, aceea primești, și dacă ai avut o rugăciune la acolo sus, Dumnezeu cumva o dat de știre, o răspuns prin oameni, pentru că lucrează prin oameni. Mulțumim, doamna Angela, aveți un rezultat foarte bun și mulțumim de sfaturile care le dați la fetele în seara asta, că într-adevăr este o încurajare pentru toate fetele, pentru că sunt majoritatea toate după 9 zile. Este o încurajare că sunt exemple în față, care, cum sunteți chiar și dumneavoastră, cu rezultate foarte bune.